să știți că la noi vine ploaia. Bine, tată, hai să începem. Salut, dragi prieteni! Bine ați revenit la un nou vlog. A venit timpul să filmez vlogul care de mult mă pregăteam să-l filmez și iată că a venit timpul. Vlogul acesta povestește despre scrapbooking. Scrapbooking, terminul cu G. Copiii sunt foarte creativi acolo. Să luați vreo câteva carnețele de diferite feluri, știți voi, și să-l transformați în mic album de amintire. Cum uitați, mama mea, când era în copilărie, uitați cât de frumos i-a făcut carnețelul ei. Acest carnețel are 20 de ani. Uitați, copii. Este foarte frumos acest carnețel. Exact așa o să încercăm să facem și noi astăzi. Alegem un carnețel principal. Cred că o să-l iau pe acesta. Hai să nu mai lungim atâta vlogul și să începem. Aveam nevoie de niște reviste vechi, stickere, neapărat farfecile, carioci colorate, stickere și multă imaginație. Eu acum voi lua o fișă care sunt desenate cu mine. O să tai și o să lipesc diferite poze cu mine. Trebuie să o tăiem. Haideți să ne gândim unde să lipim această poză. Cred că mai bine o să tai așa conturul. În el încă lipești cu roz. Acum mi-a venit o idee și o să lipesc cu câteva stickere. Emoticoane. Eu mereu sunt fericit și o să leg o emoție fericită. Place? O să mai leg de aici ceva. O să încep să tai ceva de aici. Dar închide geamul, te rog. Da, tai unul și ăsta să fie mama lui, vrei? Copii, vedeți voi, acum mi-a venit o idee. Tai acest flamingo și o să-i tai și pe acestea. Acesta o să fie tatăl, dar aceasta mama. Și o să vedeți ce o să iasă. Din acest lipici strălucitor, eu am tăiat dreptunghi. Aici o să desenez toate multe trebuie să scriu. Aici scrie ceva, Patricia, eu scriu aici. Eu sunt vlogheriță. Uite, și ce pot să scriu? Tu uiți, tată. Da. Love. Copii, știți că eu acesta l-am desenat, noi nu mă tăiem și lipim. Contează și desenați, scrieți. Este foarte distractiv această ocupație. Câteva ore eu am ocupații. Îți place, eu am un buton la YouTube. Neguții! Hai să alegem ceva de la reviste. Reviste de modă. Piscuță drăguță, care în loc de Patrick. Acum lucrăm pe pagina a doua. Yeah, oh, oh!
Am uitat că cineva mai filmează pe aici. Stau și mă prostesc în fața voastră. Vă închipuiți ce frumos. Da, știi că mă supără pe lipiciul ăsta. Nu lipește. Și știi, domnule regizor. Ia uite ce am scris eu aici. Miau! Oh, stați puțin, dar noi am uitat de sticherile. Ce culori! Ia uite ce fripturaș am ciomnut și trebuie să-l încleiem pe coperte! Următoarea pagină. Copii, hai să încheiem lucrurile. Uitați ce am obținut noi azi. O zi perfectă. După cum vedeți, aici sunt foarte creative aceste imagini. După ce o să închei vlogul. După ce o să închei vlogul, eu o să mă apuc iar să continui toate paginile. Apropo, și o să mănânc un hamburger de la McDonald's. Filmează acolo. Și am câteva carnețele care să mă ocup mai târziu. Cu voi a fost Patrice, el a fost Patrick și ne vedem data viitoare. Pa! Eu vreau să mai lipesc ceva.